Zici tu că îi lipsește la supa asta de pui? O pătură de casă. Aceea, ne-a acoperit cu ea noaptea. Nu, o pătură de casă, adică o pătură de tăiței. Pui un pic de făină albă. Hai să punem un ou. Cred că dintr-un ou ne ajunge, nu? Că sunt numai 2. Ok. Așa. Pui sare. Îți iei o furculiță. Mai punem un ou, că e prea multă făină. Și continuăm. Da. Și bați aici ca și cum ai face o omletă. Vezi? Păi și n-ai foc acolo, nu să faci E omletă. fără foc, mă, colegul, mă. Bați așa și în timpul ăsta adun toată făina pe care ți-ai pus. Uite, masa asta, vezi? Bați așa, uite. De pe margini, vezi, un pic de făină și o pun deoparte, că asta o să-mi folosească când o întind pătura. Câteodată pot să pun câte 2-3 stropi de apă, așa, puțină călduță. Dar la cât e de moale, s-ar putea să nu trebuiască. Și apoi îți bagi mâinile și treci la treabă. Uite așa, vezi? Faci pizza acum. Nu faci pizza, că faci pătură. Pătură. Vezi? Așa. Uite, vezi? Trebuie să arăți așa, cam de compoziția asta. Acum curățăm un pic ăsta de aici. Da. Acum pun niște făină. Da. Vezi? Și încep și o frământ un pic, să se adune, să fie frumoasă. Așa. Eu mi-au instrumentul de lucru. Cum se numește asta? Știi cum se numește? Bota de pe vremuri. E sucitor, mă. Da? Da. Și încep. Făcăleț. Făcăleț. Ce bătăi luai cu ăsta? Luai pe spinare. Durea mai tare, nu prea. Durea. Acum îți arăt cum o facem ca să o facem mai mare, mai repede. O rulăm așa, vezi, o tragi către tine, îți pui mâinile aici și mergi așa cu mâinile. Uite, 1, 2, 3 și... Fii atent. Ai. Vezi? Opa. O ridici. Ai grijă să pui făină suficientă sub ea. Și o faci din altă parte, de exemplu. Începi de aici, vezi? Pui făină. Da. Faci așa. O tragi către tine. Și faci așa. 1, 2, 3 și... Acum eu iau lecții să fac următoarea eu sau cum? Da. Și ai din altă parte. Și tot așa, până ea se mărește. Cât vrei tu să fie de subțire. Asta e pătură. Big pizza. Big. Și o pui pe față de masă la uscat. Și gata. Și uite așa ne adunăm păturica. Bum. Așa. O luăm. Acum o tai în două. Punem un pic de făină. Și începem și tăiem. Cât de fin vrei. Vezi? Tu vrei mai mari sau mai fini? E diferit. Și după aia iei și te joci așa cu ei, vezi? Pasta românești. Cine o să zică numai italianii știu să facă de asta? Lasă, domnule, că și noi știm. Vezi? Facem și niște romburi. Romburi? Da. Ne jucăm, uite așa nici. Vezi? Și le mai faci așa nici, te mai joci cu ele. Și acum mai punem în supă. Și îi lăsăm foarte puțin. Așa. Și punem și niște romburi. Opa. Și acum punem carnea, legumele, țelina, morcovii și lăsăm câteva minute să dea un clopot. Așa.